Salutare tuturor, sunt George de la Snow Sports, iar astăzi am o veste bună. Se pare că a venit curierul cu o cutie de la Nideker și scrie pe cutie "What snowboarding has been waiting for". Wow, ce să fie oare? Ceva ce așteptam cu toții. Este vorba de o pereche de legături. Hai că s-au mai văzut legături. Ce să fie așa interesant? E prima pereche de legături cu dual entry de la Nideker. Adică această pereche de legături poate fi folosită și normal, clasic adică, dar și cu intrare prin spate. Arătă un fel de sci-fi hardcore Robocop stuff. Hai să o punem pe o placă și să vedem cum se simte, cum intră, cum iese piciorul. Mi s-a părut că cel mai bine ar fi să folosesc chiar placa mea, un Nideker Mellow, care după specificații pare să fie perfectă pentru aceste legături. Mutăm un pic camera să vedem cum se instalează și apoi care este procesul de încălțare și descălțare. Ia să vedem ce avem aici. Niște instrucțiuni, niște discuri. Sunt foarte faine discurile astea pentru că sunt găurite astfel încât să meargă și pe sistem 2x4 și 4x4 și channel și diamond, deci orice sistem, orice placă ați avea cu orice sistem de prindere a legăturilor, legăturile astea se vor potrivi fără probleme. Avem șuruburile. Ta-da! Hai să vedem cum se comportă legăturile astea noi de la Nideker. Opa! Se simte bine. Foarte drăguț. Eliberarea. Super, super ușor de încălțat și descălțat. Asta e prima impresie. Aș tinde să cred că sunt poate chiar un pic mai ușor de încălțat și descălțat decât cele de la Flow. Prinderea este foarte bună. Se simt destul de rigide. E clar că nu există joc de niciun fel în sistem. Foarte rapid de și la descălțat și la încălțat. Hai să încercăm și cu celălalt picior. Prima dată. Foarte, foarte fain sistemul. Abia aștept să văd cum se comportă pe zăpadă, pe pârtie. Deci, ce zici? Ți se pare interesantă ideea? Dacă da, te așteptăm weekendul care vine, adică între 21 și 23 ianuarie și weekendul de după asta, adică între 28 și 30 ianuarie, la test în Valea Soarelui, la Sinaia, unde avem 4 perechi de astea puse pe borduri, special ca tu să le încerci. Hai acolo, discutăm mai mult, schimbăm păreri, vedem ce se întâmplă. Ciao!